domnul Romeo! Mulțumesc! Și să vă spun ceva, Nastratin Hogea, odată fiind la nuntă, chemat, sedus în haine simple ca sărac biet îmbrăcat, nunta și astfel, văzându-l, nici în seamă nu-l băga, ci pe cei cu haine scumpe se trateze alerga. Și după ce așezare la masă pe toți frumos, îl puseră și pe dânsul în colțul mesei de jos. Nastratin, văzând aceasta, se sculă în grab, alergă și la al său prieten să-i dea hainele, rugă. Dându-i hainele acelea, se îmbrăcă galant pe loc, puse și o blană asupra-și cu postav roșu de foc. Și așa, mergând el iarăși la nunta ce a fost chemat, cum îl văzură nuntașii, cu cinste l-au întâmpinat. Poftim, poftim, Hogea Efendi, către dânsul toți zicând, l-a pus tocmai în fruntea mesei, fiecare loc făcând. El, dacă șezul la masă, și-a întins mâneca în vas, zicând, poftim, poftim, blană, mănâncă, ce e mai gras? Îl întrebară nuntașii, Hogea Efendi, zicând, pentru ce o faci aceasta și întins mâneca mâncând? Pentru că, el le răspunse, eu întâi am venit cu hainele cele proaste, nimenea nu m-a cinstit și când v-am dat bună ziua, abia mi-ați zis mulțumim. Iar acum veni cu acestea, toți mi-a zis, poftim, poftim, de aceea și eu, blana să mănânce, o poftesc, că-și văz toți privesc la haine, iar persoana n-o cinstesc. Asta așa, este o poezie, se numește Haina mai mult e privită decât persoana cinstită, de Anton Pan. De Anton Pan îl veți mai auzi pentru că mie îmi place foarte mult Anton Pan. Bun, dragii mei, pentru că trebuie să trecem așa ușurel, ușurel prin toate. Elena, înainte de a ne cânta, poți să ne fredonezi ceva așa live, așa cum am promis? Desigur. Poți să-i dau un microfon? Da, mulțumesc. Da, știu că ai la valieră, dar colegii mi-au spus că e mai preferat un microfon. Share my life, take me for what I am, 'cause I never change all my colors for you. Take my love, I never ask for too much, just all that you are and everything that you do. Bravo! Da. Mulțumesc foarte mult și colegii mei te aplaudă. Uite, pentru că tot ai cântat live, hai să ne cânti o melodie frumoasă, așa cum te-ai îndrăgostit tu, nu? Așa, că tot așa ești la vârsta în care te îndrăgostești, nu vrei să ne spui? Ba da. Este o poveste? Sau știi ce se spune, că nu întâmplător ne alegem anumite piese? Da, sau ele ne aleg pe noi? Să zicem că ele ne aleg pe noi. Atunci când le ascultăm, trăim și sentimentele. Perfect. Deci o ascultăm pe Elena Cristiana Petcu cu Fallen in Love. Am pronunțat bine? Da. Engleza mea este foarte bună. I keep on falling in out of love with you. Sometimes I love you, sometimes
Bravo, Elena! Bravo, mi-a Mulțumesc. plăcut foarte mult, foarte mult. Asta, cu melodia aceasta, ai participat la vreun concurs, la vreun festival? Da, am fost în Bulgaria, la Așa. Silver Yantra și am luat locul întâi. Deci în Bulgaria. Deci tu prin țări străine până acum Da. ai... Dar Și în în România România ai fost? Am fost și în România, am câștigat premiul întâi la Steaua Carpaților, trofeul la Music My Love Așa. și multe alte premii. Mă bucur. Deci, tu ai cam colindat și în țări străine. Deci ai fost prin... Unde ai fost? În Bulgaria? Bulgaria, Italia, Malta. Am înțeles. Eu îți doresc la fel multă baftă. Uite, da, vroiam acum să vă introduc într-o lume a dansului. Știți, noi am fost săptămânile trecute la un studio, nu era studio, la un centru de dans, de balet, de cântat, Dance World, da? Am înțeles că World. unii dintre voi îl știți, da? Am făcut parte din... Ați făcut parte? Da. Ah, super! Mă bucur pentru voi și acolo este coordonatoare Alina Cimpăieru. Bun. Noi am făcut o emisiune cu ea, însă așa, și cu micuții câțiva dansatori, așa, dar am mai trecut, am mai vizitat-o odată și ne-am ocupat și de partea cu baletul, pe care o conduce deci două grupe de copii pe care le conduce o balerină care se numește Florentina și este balerină la Opera Română. Așa că, dragii mei, dați-mi voie să vă invit la puțin dans și balet, bineînțeles, în același timp. Dragii mei, dacă și colegii mei sunt pregătiți, aș vrea să vedem materialul de la Dance World. Într-o sală în care, după cum observați, sunt înconjurată de prințeze, de balerine, mai bine spus. Dar, înainte de a vorbi și cu minunatele noastre invitate, sau mai bine zis, cele care ne-au acceptat în ora lor de curs, vreau să vorbim cu cea care le coordonează. Mai precis cu... Florentina Răducu, bună ziua! Bună ziua, care este balerină, unde... Balerină la Opera Națională și de un an de zile profesoară la Dance World, aici la școală. Felicitări, mă bucur foarte mult. Arătați așa ca o balerină. Fac balet de performanță de 17 ani. De 17 ani faceți balet. Mă bucur tare mult pentru că asta înseamnă o muncă asiduă și permanentă. Sigur, da, muncim foarte mult. La vârsta de 10 ani am început baletul la Liceul de Coreografie Floria Capsali, aici în București. Aveam la început 4-5 ore de balet pe zi, iar acum ajung și la 8 ore. Și în aceste 8 ore, să le spunem telespectatorilor, cam ce presupune această muncă pe care o faceți? Începem cu ora de studii, clasa de studii pe care orice dansator și balerin de performanță trebuie să o facă zi de zi, încălzirea. Apoi mergem la repetiții până la ora 2. Apoi luăm o mică pauză. De la ora 6 încep din nou repetițiile pentru spectacole. De 2 ori pe săptămână avem spectacole, seara, și ne pregătim pentru ele intens. Presupun că această meserie este un regim de viață, efectiv, pentru că și în afara scenei dumneavoastră aveți multă disciplină. Sigur că da, da. Așa, și asta trebuia să vă întreb, ce regim de viață aveți, că m-am pus o întrebare închisă. Păi să spunem că un regim alimentar în primul rând, mai special decât celelalte fete. Puțină atenție la odihnă. Din punctul meu de vedere, a pierde o noapte înseamnă foarte mult. Nu-mi permit să pierd o noapte în club sau oriunde în altă parte. Odihna trebuie respectată. Orele de somn sunt foarte importante pentru că atunci musculatura e pregătită pentru o nouă zi de muncă. Am înțeles. De ce credeți că este important să urmeze cursul de balet copiii? Cred că este important în primul rând pentru disciplina lor ca fetițe,
pentru dezvoltarea lor, pentru coordonarea lor. Deci coordonarea mișcărilor a corpului, nu? Sigur că da, ținuta lor ajută foarte mult la coordonare dansul. Foarte mult, chiar și ureche muzicală formează. Da, fetițele vă pot spune mai bine. Da. Haideți să vedem pe cine luăm, pe cele micuțe sau pe cele mari. Pe cele micuțe, ia uite că cineva vrea să ne vorbească. Cum te numești și de ce îți place ție baletul? Mă cheamă Rașela. Rașela, mă bucur. Așa, și de cât timp faci tu balet? De aproape un an. De aproape un an. Aha. Și de ce îți place ție să vii la acest curs? Pentru că îmi place baletul. Am înțeles. Și când spuneți balet, eu așa vă întreb pe voi, când spuneți balet, cine poate să-mi spună ce înseamnă? Ce înseamnă pentru voi balet? Bucurie. Iubire, bucurie înseamnă, bravo, minune! Cum te numești tu? Calina Manda. Carina, îmi pare bine, Carina. Deci pentru tine balet înseamnă bucurie. Da. Am înțeles. Înseamnă că vii cu mult drag la aceste cursuri. Da. Da. Și tu de cât timp vii? Tot de un an? Totdeauna. Tot de un an. Dar văd că ai așa o statură, se vede, stai dreaptă, deja ai învățat. Da. Bravo. Mai ai frați acasă? Nu. Nu, deci tu ești singurică. Dar mama mea are un bebe în bultă. Serios? Are mami un bebe? Și când o să vină pe lume o să-l înveți pe el balet? Da. Foarte bine, mă bucur. Pentru cine mai poate să-mi spună ce înseamnă baletul? Spune. Pentru mine înseamnă baletul bucurie și multă iubire. Și cum te numești tu? Male Ilinca. Ilinca. Bine, hai să le întrebăm și pe cele mari. Dar stai că uite aici. Da, hai să le întrebăm pe cele mari. Voi de cât timp faceți balet, fetelor? Eu fac de la 4 ani, adică de 5 ani, balet. De la 5 ani și tu? De la 4 ani. Și acum câți ani ai? Am 9 ani. Deci faci de 5 ani? Wow! Și ce înseamnă pentru tine baletul? Pentru mine baletul înseamnă, nu știu cum să vă explic, dar înseamnă un lucru măreț pentru mine. Și ce ai învățat tu în această perioadă? Ce este important pentru tine din ceea ce ai învățat până acum? Trebuie să fim mereu drepte, să fim grațioase și să ne odihnim, să fim pregătite pentru o altă zi. Înseamnă că acest sport sau dans, sau nu știu cum să-l numesc, artă, așa, bravo, artă, este o modalitate de a vă da vouă încredere în voi înșivă. Da. Eu mi-am dorit foarte mult să merg la balet pentru că vreau să nu mai am probleme cu spatele. Tu stai chiar foarte dreaptă, te-am observat de la început. Mulțumesc mult. Eu am avut probleme cu spatele și nu vreau să fiu o fată cocoșată. Prin urmare, baletul ne poate ajuta și în ce privește sănătatea, ameliorarea unor simptome, da? Cum te numești? Dragomir Ileana Teodora. Mirela? Teodora. Și pe tine? Pe mine mă cheamă Timaru Roxandra Maria. Am înțeles. Este cineva care dorește foarte mult să ne vorbească. Încă două. Ok. Spuneți-ne, ce vă place vouă la această artă? Mie îmi place foarte mult baletul deoarece reprezintă eleganță, foarte multă grație și într-un fel ne ajută să fim mai frumoase, mai grațioase, să ne mișcăm frumos, nu să fim într-un fel foarte, foarte rigide. Și Am înțeles. Tu cum te numești? eu mă numesc Iordache Bianca Maria. Și pentru tine ce înseamnă ochii albaștri? Baletul pentru mine înseamnă bucurie, speranță, grație și multă iubire. Am înțeles. Dar voi nu, uite, hai să o întreb pe, uite încă o pereche de ochi albaștri. Hai să te întreb pe tine.
nu este obositor pentru tine să faci balet? Nu, eu îl fac în plăcere. Pentru Păi și nu te dor mușchii, mâinile, când faci picioarele, când trebuie să faceți plieu și... Nu, m-am obișnuit. Te-ai obișnuit, dar la câți ani faci tu balet? De la 6 ani. Și acum ai? 7. Aha, deci 8. 8, înseamnă că faci de 2 ani. Bravo! Deci voi sunteți cele mari și ați fost participante, adică ați făcut parte din spectacole? Da. Da? Și cum ați simțit voi scena? Uite, întrebăm pe ochi negri. Păi n-am fost la niciun spectacol pentru că n-am venit de mult timp. Am înțeles, am întrebat exact pe cine trebuia. Uite, pe creața din spate. Ia. Mi-a plăcut la spectacol și mi-a plăcut să fiu pe scenă. Da? Și nu mi-a fost frică. Bravo! Cum te numești? Delia. Și tu? Amira. Amira. Și pe tine cum te cheamă? Ioana. Ioana. Da, iubita, Și pe mine mă cheamă Cojocarul Riana Andreea. Ei, am uitat să te întreb. Măi, cum am putut să uit? Fetelor, eu vă mulțumesc foarte mult. Te-am întrebat pe tine. Ok. Cum te numești și de ce faci tu balet? De ce ai ales să faci balet? Mă numesc Ana Claudia Ciobanu și am văzut-o pe Florentina cum dansează și am vrut să fiu ca ea și de asta am venit la balet. Eu vă doresc mult succes, să aveți multe spectacole și dacă se poate să mai vorbim cu 2-3 de aici micuțe care au spus că nu am vorbit cu ele. Cassandra. Bună, draga mea Cassandra, eu sunt Camelia. Îmi pare bine de cunoștință. Tu câți ani ai? 4. 4 ce? Pentru că sunt... 4 ani? Da. Te-am prins. Și la ce grupă ești? La cupa mijlocie. Du-te tu, iubire. Și tu, de ce faci balet? Pentru că așa îmi place mie. Am înțeles, m-ai închis la faza asta, pentru că îți place ție, normal, că doar nu faci pentru că îmi place mie, nu? Așa e. Bine, fetelor, eu vă doresc mult succes. Spune-mi, te rog, de ce ar fi indicat să vină și alți copii la cursul de balet? Deoarece ar învăța ce înseamnă grația, să ai încredere în tine mereu și să fii mereu grațios. Și perseverent și curajos, că îți trebuie curaj să ieși pe scenă, nu? Și da, așa, și acum o întrebăm pe Roxana, pe Florentina. Puternice. Cum, iubita? Ca să fie foarte puternice. Celor mici care doresc să devină balerine și care pe voi, pe scenă, când vă văd așa ca pe niște prințese, ca pe niște îngeri coborâți pe o scenă. Da, să spunem că dansul este limbajul ascuns al sufletului și că pentru fiecare fetiță și pentru fiecare om în parte care vrea să se exprime liber, îi recomandăm cu cea mai mare plăcere dansul.
Atunci când ești mai trist și nu mai poți visa, când drumul l-ai pierdut și nu-l mai poți urma, când toți te-au părăsit și crezi că singur ești, atât poți să mai faci spre stele să privești. Când crede că am pierdut, că totul s-a sfârșit, revine un cuvânt de neînlocuit, pătrunde iar în noi și aripi ne dă iar, ne face să zâmbim, e numai ea. Speranța, speranța că într-o zi poți fi ce-ai visat, că totul poate fi frumos și adevărat, să faci din visul tău un țeci orice-ar fi, la el nu renunța, așa vei reuși. Când credem că am pierdut, că totul s-a sfârșit, revine un cuvânt de neînlocuit, pătrunde iar în noi și aripi ne dă iar, ne face să zâmbim, e numai ea. Speranța, să faci din visul tău un țeci orice-ar fi, la el nu renunța, așa vei reuși. Bravo, iubita! Dragii mei, în această emisiune timpul se scurge așa mai repede, tocmai din această cauză eu vreau să-mi iau la revedere de la dumneavoastră. Vă mulțumesc foarte mult, fetelor. Vă doresc multă baftă și să știți că vă mai aștept. Cu siguranță. Da, vom veni. Și ce pot să vă spun eu, dragii mei, dragi copii, părinți, bunici, după ce ne va cânta Simona, pentru că ea ne va cânta acum în minutele următoare, o să vă invit așa să mai ascultați câteva domnișoare care au trecut pe la noi pe la televiziune și colegele mele le-au realizat videoclipuri foarte frumoase și vă invit să le ascultați cu mare drag. Încă o dată vă doresc să aveți o săptămână luminată, frumoasă, cu multă pace și bucurie în suflete. Încă o dată baftă, fetele mele, și vă mai aștept. Promiteți că mai veniți? Da, bineînțeles. Bine. Așa că o invităm pe Simona să ne cânte Ave Maria. Ave Maria cu Simona Bucur! Maria.
pădurilor. Hai începe, copilărește-te și joacă-te cu mine și spune-mi că-s curată și că sunt singură. Și spune-mi minciuni și spune-mi vorbe adevărate până acum neascultate vreodată. Și spune-mi că-s frumoasă și că fructele încep în fiecare primăvară doar cu mine. Și spune-mi că fântâna-n tot cere două gene pentru mii de curcubeie din azur. La mulți ani, zâna pădurilor, și fi bună ca undele apelor. Începe anul nou și lumea noastră. Sărută-mă, și spune-mi că-s frumoasă și că fructele încep în fiecare primăvară doar cu mine. Și spune-mi că fântâna-n tot cere două gene pentru mii de curcubeie din azur. La mulți ani, zâna pădurilor, și fi bună ca undele apelor. Începe anul nou și lumea noastră. Sărută-mă, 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 sărută-mă.